Perioada sovietică a lăsat o amprentă profundă asupra întregului spațiului est-european, iar sistemele de educație și militarizare au fost două dintre cele mai puternice instrumente ale formării cetățeanului socialist. Prin acest interviu ne propunem să surprindem din perspectivă personală realitățile școlii sovietice și ale serviciului militar obligatoriu, așa cum a fost trăite de un martor direct al acelor vremuri. Mărturia lui Bunelu, domnul Ion Arion, devine astfel o sărusă valoroasă de informații, care completează datele istorice cu trăiri autentice, detalii de viață cotidiană și reflexii personale despre un regim care a modelat generații întregi. Ce uniforme purtați și cât de stricte erau regulile la școală? Da, fetele purtau așa forme rochiți și peste și gulile bălăi și frumușeli îmbrăcați frumușel și băieții ca ani de așa cum erau șerevari sportivi. O, Doamne, era strict să vii la școală îmbrăcată, că erau forme școlare. Da, băi, dar care erau mai slab, care acasă, era mai slab, dar cu... Starea financiară? Da, băi, că sunt la colhoz, am dus și bani în colhoz. Pizzelul, căutători și ochii în cap. Și la matale, care era starea financiară în familie? Foarte slabă. Care era salariul la străbunica timpul acela? Pe 3 rubli, dar cele sovietice, 3 rubli, dacă dar nici 3 rubli, 2 rubli și 40. Care a fost dorința ta? Ce profesie ai vrut să devii? Profesia, când am crescut mai mare, după școală, am vrut să mă duc să învăț de învățători. Eu a plăcut sport, am vrut să mă duc să învățători de educație fizică, că eu a plăcut sport foarte mult. Și m-am dus ca toți băieții, cum să vieți de tractoriști, de șofiori, eu plăcut tehnica, mai departe, când s-a început conflictul la armată din 92, modelul, o mașină, am închicat cum mă trimis de la colhoz, la președinte, acolo mă trimis să duc muniții și mâncare la asta. La camarazii mei. Cum era viața în sat în comparație cu orașul? Mă rog, la oraș mult băieți lucra din sat, lucrau organizații, toate întreprinderi, multe om, Doamne, toate că ajung să lucra la oraș, la Tighere. Ce rol avea partidul în viața de zi cu zi? Tot ce spune Partidul Comunist era tot drept. Tot atunci doamnele spus altfel și spunem ăsta învățătorul cel care poftim, era învățător de semn de care îi preda istoria. Așa era politica, toate congresele și le învățam. Cum se sărbătoreau sărbătorile? Crăciunul, Paștele, 1 mai, 23 august? Cu asta problemă de poate era. Când îmblam cu așa, atunci era sărbători, lucram muiam, da, măi? Care auzeau că l-am cu omul roșu, atunci de Paște, de chemam a doua zi în fața careului, la școală, și își discuteau un băiat pe care îmbla cu omul roșu, că atunci nu era la Partidul Comunist, ei nu credeau în anul nou, atunci credeau, la anul nou, dar așa sărbătorii religioase, Doamne ferești, discuteau și râdeau în fața clăsii, în fața careului acolo. Iată aici o mlate, ca cu omul roșu, îmi la Hăitul, Colinda, om, Doamne. La Partidul Comunist era doar ferește rușine, când l-am cerutul. Ți-a fost vreodată frică de securitate sau de autorități? Da. Frica era totdeauna atunci, da. Ai făcut armata? La armata meu a fost în pădure. Armat secret am făcut. Timpul acela. Dar armat secret în modelul chicat. Sub pământ, la rachete strategice. În Pribazca, în orașul Valga, Estonia. Cum am venit acasă, după armată, așa tot normal să gata, dar dinții toți ni s-au dus din gură. Trebuie să-i ucicat dinții, și mă înțeleg și dinții trebuie să-i ucicat. Uneori mai scotim toți băgazul și la om, Doamne. Tine dușe și bară și iarnă. Cum ai simțit destrămarea Uniunii Sovietice? Și am lumea povestiri de atunci care au rămas în viață. Au fost ghide. Da, au fost ghide. Atunci au fost ghide. Pentru narodul știu altceva mai. Nu știu de... Era tătiețe. Băi, lucrau sâmbătă, duminică, văcat doi. Aveau tăți de lucru. Nu era probleme. Fără de lucru nu era probleme. Rezultatul era micuț, dar era tătiețe.
Ascultându-l pe Bunelu, ne dăm seama că, dincolo de rigiditatea sistemului sovietic, au existat oameni, amintiri și lecții de viață care merită transmise mai departe. Școala și armata nu au fost doar instituții, ci adevărată fabrici de caractere, bune sau rele, în funcție de cine le privește. Poveștile lui ne ajută să înțelegem mai bine nu doar trecutul, ci cât de mult s-a schimbat lumea în doar câteva decenii și mai ales cât de important este să nu uităm.